Bă, mai zi o dată aia cu Gauss, cu aia. Mă pui pe YouTube, bă. Nu, Bă, deci fii atent, a început să-mi explice de teoria lui, de formula lui Gauss. Și făcea la un moment dat, da, bă, și fii atent, bă, Gauss ăsta l-a pus profesorului când era mai mic să calculeze suma de la 1 la 100. Ei, și făcea profesorul, bă, Gauss, calculează-mă asta, mânca. Bă, și la un moment dat făcea Gauss, dar așa de prima, nici nu s-a complicat, a zis Gauss. 2 ori 3, 1 milion de euro, 1 la 100 suma lui Gauss, 5.050. Băi, și profesorul făcea, n-ai mă, Gauss, ai nebunit, cum să-ți dai atât? Ești prost la cap? Făcea, nu, domn profesor, că am calculat eu cu suma lui Gauss, am inventat acum o formulă cea mai tare din univers. Și făcea profesorul, da mă, și Gauss a făcut așa, 1 cu 100, 101, 2 cu 99, 101 și 3 cu 98, 101. Formula din univers. Mă duc și le dau la Abacu, scriu cum a învățat profesorul meu de meditație suma lui Gauss și vă explic și povestea, vă zic și povestea. Scrie pe foaie de examen. Deci s-a dus, zic așa, s-a dus Gauss la oră și i-a zis profesorul, îți dai seama, n-avea chef de el, era stictirit, a zis, bă, Gauss, vrei să treci clasa, ia fă aici suma. Și Gauss a zis, ia uite, formula lui Gauss, așa a zis, s-a dus la măsa, a lăsat acasă, i-a zis, mama, am făcut formula lui Gauss. L-a bătut măsa și tasul, du-te la oi la capul ăla. Formula lui Gauss.